Bună fraților, aici este David Gaming. Astăzi vom face niște survival games. M-ați auzit corect câți oameni sunt. Hai să mergem, fraților. Deci scuze pentru gălăgia din spate, dacă auziți câteva gălăgie. Da. Să vedem, terminare, în așteptare, 5. Hai să intrăm în asta. Vetim? Păi nu primeștim. Știi de ce nu primeștim? Pentru că nu ești prea tare. Dacă înțelegi ce spun. Păi că înțelege, dacă și ce spun. Oricum, începem în 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18. Ai același skin ca mine, într-un fel. Tu ești alo, eu sunt ăsta. Buci. Ok, scuze pentru că nu știu ce azi. Am mâncat prea multe burrito. Nu fură haia din chest. Nu ce rușine. Doamne. Ai uitat să-ți mănânci pizza-ul de acasă? Bă, steagă acum. Oh, nu. Vale, trebuie să plec de aici. Haide. Ce bine că am plecat. Nu știu nimica. Atac! Atac! Ce noob! Doamne, a câștigat! Bravo lui! Bine. Mai e cineva pe aici? Mergem în fața tuturor și enervăm. Toată lumea avea asta. Doamne, este... Gata, 2. Oh, ce a zis că asta e arena începutului de Minecraft. Oh my god, Iron Ore s-a băgat. Nu uitați să dați un subscribe și un like. Că mi-ai like. Că mie îmi place un like și încă un subscribe. Până mă satui de atâtea subscribe, ce ziceți? Ok. Frate, dacă unul este pe server, intri încă unul de la 2, toată lumea intră. E pe server. Acea, când intri, acea, nu am mai intrat. Dacă și se spun. Da, am canal de YouTube. Zis la YouTube. Ok, hai. Da, un iron... What? Am furat iron helmet-ul. Cineva în urma mea? Un tip. Ok, mai bine îi dăm crouch. De ce nu mergi pentru? Am găsit o casă. Exact pentru jefuit. Un chest? Nimica. Un chest. Vreau neapărat o sabie, nu-mi pasă dacă nu-mi dai mură. Bun. Presupun. Aici avem mașină. Nu, ăla știu că i-am dat wood. Bună! Vină încoace. Și pentru asta m-ai ajutat frate, mi-a să fie foame. What? Te pui contra mine? Oh my god. Oh my god, a plecat tipul? Oh, nu am plecat.
Hai să ai în apă. Să știi că nu vin după tine. Presoară. Mă prefacă plec, îi dau sneak. Cum va reacționa? Bă, dar ce hack! Hack. Dar știi ce nu înțeleg eu? Deci cum se numește? Dacă ai hack, de ce te mai joci jocul? Că nici nu mai e desactiv. Înseamnă că ai plătit banii degeaba și nici nu mai merită să te mai joci, fiindcă oricum ai chilaura, nu mai trebuie să mai dai click, nu mai trebuie să mai mergi, nu mai trebuie să mai cauți, pierzi toată distracția. Deci chiar nu înțeleg că ai problema. Dacă știi ce spun. Deci eu nu înțeleg. Hai să intrăm pe arena asta. Acum așa, chiar nu glumesc. Am o rețit de puncte ca să vedeți că... Da, ăsta e un cont. No, what? Hai să dansăm puțin. Tu vrei să dansezi cu mine? Hai să dansăm. Buci. Oricum, lăsați în comentarii ce vreți să mă joc pe play.minecraft.romania.ro. Uite, din ce puteți să alegeți. Uite, vă dau 3 opțiuni. Kit PvP, creativ sau să facem oitic, adică ai un wooden sword și un axe și cu o moi din prima, dar ai doar o săgeată. Deci alegeți din asta în comentarii. Și da, mulțumesc pentru provocări, dar eu și Alex nu suntem frați. Deci nu ne putem vizita prea mult și doi ne sună la telefon. Deci îmi pare rău că n-am putut să facem provocarea, fiindcă n-am mai avut site, nu prea ne-am întâlnit de atunci. Și să distrugi casete e mai distractiv decât să faci provocări, cred eu. Deci urmăriți episodul ăla, dați un subscribe și asta i-am mai zis asta. Atunci uitați-vă dacă ați dat subscribe. Ați văzut cum a intrat în inventariul meu, dar ați văzut? Ce noob. Mi se pare mie sau cel mai noob? Oh my god, ce noob. Deci aveam un chest în fața lui și el zice că lasă-i, îi dai un chest. Ia un chest, dar în survival games e cel mai importantă chestie. Am nevoie de o sabie. Și nu vreau ca nimeni să mă vadă. Gata, mai mult o întreagă. Și cu ce o să-i bat? O să-i bat cu asta? Sau cu toit? Și de ce mai există? O să-i bat cu pantofi. Mi-e puțin foame. Am mâncat mai cu foame. Încă un chest acolo. E mult mai bine decât alea. Mersi pentru chestie, dar chiar nu trebuia, vreau mâncare. Oh, nu. De jos. El e mai bun armură decât mine. Deci vreau doar să mă ascund puțin de el. A plecat. Să vezi. M-a văzut oare? Mi-a stat de frică.
Ce nu, bă! Oh my god! Cum ai putut să mă rateze? De acum am o idee mai bună. Dau direct la fugă. Asta e apă? Nu. Dum, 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 dum. Zici că merg pe apă. Dar dacă credeți că asta e apă, uite, o pot distruge. Cred, oh my god, oricine poate distruge. Ia uitați că fătura. Credeți că am un hack care poate distruge apa. Da, frate, dă-mi mie mâncare, că mori de foame, nici nu mai pot alerga. Deci îmi dă cel mai bun iteme, dar îmi dai o pâine. După de bea ce mori. Oh my god. Un chest. Deci, uite ce iteme bune mi-a dat până acum. Ce iteme bune mi-a dat acum. Ce? Nice! Cooked pork chop. E foarte bun. Acum mai am nevoie doar de o haimă. Fără supărare, dar asta nu e o haimă. Un concest, scuzav. Îmi dai un băț. Un băț e o haimă pentru tine sau cum? Na, că-mi dă ceva bun. Ia uite băiatul. Îmi dă un mod în sol frumos. Frumos. Îmi dă și un plin, ce mai dă? Mai sunt 6 jucători. Nimeni nu mai dă nimica? Te terminați acum. Vreau să încerc să sai peste asta, dar nu se poate. Și că nu se poate, dacă știu un mod acum în capul meu. Nu. Nu merită. Am nevoie de un chest. Ce? A fost umplută, cică. Grozav, că tot n-am văzut. Vă spun probabil să îmbogăcesc. Un ender pearl, frate, e bun. Încă un chest. E umplut, nu? Da, nu știu când niciodată mâncare. Mănânc o pâine. Mănânc un cooked pork chop. Mi-am terminat masa. Asta e o paicaie acum. Paicaie cu bani gratis. Frumos. Doamne. Oh nu. Oh nu. Dar știu, sunt în las acum, probabil spuneți. Dar uitați aici, au și eu ce am. Bine, dar dacă mor nu-i vina mea. Ui! De ce te miști, bă, copilule, nu înțelegi asta? Oh!
O, da? Îți place asta? Ah, hai să-l atac pe cineva mui. Oh, nu. Îmi pare rău. Hei. Nu uiti. Bă, tu ai Diamond Sword! Oh, nu tara, hai! Ia. Bine, fraților, cred că asta a fost suficient pentru episodul ăsta. Știu că nu am omorât pe nimeni, dar măcar am atacat. Ok, haideți să zicem Ax și paf!